Salut și bine v-am găsit la episodul 2 din CSGO. Data asta cu facecam. O să jucăm casual. Pentru că... Exact. Am revenit în forță cu facecam. Ca să vedeți reacțiile. Sper să sincronizeze bine. Cred că e puțin cam întunecat, dar am becuri și detectorul m-a prins. Să-mi ziceți dacă e prea întuneric ca să aprind exact la CT unde vroiam. Unde era? What the fuck? Să vedem și noi mulți la băieți. Serios. Când zic asta, băieți, înseamnă că o să dea rush pe B. Sau nu? A, sunt în lower tunnel. Aoleu, 13 HP mai am. N-ar trebui să mă mut. Sunt complet echipele. Dar n-au venit pe B, băieții. Dar merge prost netul, nu știu de ce. Să cumpăr armă? Hai să nu. Mă duc B primele două runde. O să combinăm. Mamă! Cum a tras? Sigur are hack. Da, trebuie să-i dau report. N-au și băieții skin-uri decente. Unii nici n-au skin-uri. All B. Necropos. All B. Go B. For mid, one doors, one medicine, one tunnel. Unul cu examenul cu... Mid. One short. And all mid. Nice. Cât de nice. Oh, nice.
Dă-te din fața mea. Hai short. Exact ce am zis. Mi-a dat cu grenada, mai aveam puțin. Nu cred. Imposibil să nu vină pe short băieții. Tu ne dă ce jocul chiar bine. Mai taci, măta. Cerbu. Români? Nu prea cred. Build-up XD. Pro 90. Luăm o de-asta și de-asta. Cum? I-am dat ceva? Da, i-am dat. Doamne ajută. Hai știți mai pe ăla din bază, care stă AFK în bază. Adică AFK. Stă inteligent aici. Toți sunt în normal. Go A. One long, two short. Oricum n-are timp de defuse. Amin. Nu contează că pierdem meciul. Eu mă antrenez măcar, dar n-am cum că am lag de la filmare. Amin. 1. All short and one long. Camp the bomb. Dacă sunteți în stare să campați bomba, e bine. Campați bomba. Așa. Campați-o. All long and bomb side A. Three bomb side, one long. Aoleu, văleleu. They are going to bomb. They picked the bomb. The bomb is going short. Doamne, cum trage. Cum poate să tragă băiatul. Mai decât unul. Doamne. Famas expert.
Hai să ne mai luăm... Hai să ne mai luăm pe 90. Serios. Stai. Nu te mai băga, om idiot. Nu! Eu stăteam să-mi iau acaul. Eu 3, chiar 4 pe short. Panda. 5-0. Mai mult. All A. One mid and all bomb side. Mid. Short. Deci l-a văzut și s-a întors. Wow. Ăsta a și fugit de aici. Dar n-are ce să facă. Go short. Save. Au venit toți pe el. Ce drăguț. Bue. Nu știu ce să mai joc. Să-mi iau ăsta, să-mi iau o de-asta și o de-asta. Și pa. Dacă luam pe vreunul cu grenada, era șmecher, da. Amin. Mama, aici sunt mort. Am fugit. Uite un AVP. Nu cred. Mă, ce mă spune. Mai devreme nu se putea, băieții. Mă, dacă reușesc să campez cu AVP-ul ăsta. Dacă ați reușit. Doar 4 de aici, toți la CT avem rang de competitiv. Dacă nu se dea rush pe long, e bine. Să nu zici că o să vină City. Serios. Nu cred. Oleu, plantează. Unde? E urma că a venit pe short. Dacă m-am mâncat să plec. Lui Joker ăsta trebuie să-i dau mut. Na. Joker 2410. Și am bani de AVP, dar ce să-mi iau? Las așa. Amin.
Doamne, niciunul, adică de nimerit i-am nimerit, da? Că toți i-am nimerit. Ogu. Nu cred. Și mai are AVP. Da, săracu. Are și el USP decât. Vreau să-i dea la mă. Lagul. Așa că bine ăștia. Decisive round. Sau ia, hai să fac chestia asta. Că dacă tot vin toți pe short, sau aproape toți, să le fac eu o mică surpriză. Hai să le facem o surpriză la băieții. Hai să le facem o surpriză la băieți. Cum m-a luat, mă, că doar trăgeau cu neghevul în el? Sigur, mai are puțin, mai are 18 HP. Am tras cu neghevul în el. Da, ai pierdut runda. Unul stă după cutii și uite, m-am murit, mi-am luat asist. Yay! Joker și Morot. Diffuse! It's in A! It's in A! Ei! Mori, hai mă, mori. Încruți așteptarea. Amen! Da. 12 cu 36. Yay, un kill și un asist. Ne vedem data viitoare. Salut!